Gheorghe, ce ai? Fac yoga. Ce face? Yoga. Ce e aia, mă? Exerciții. Păi și cum yoga? Așa se zice la exercițiile astea, yoga. Păi du-te, mă, la sală, mă, ce face în mijlocul drumului? Yoga. Treci, păi da, mă, știu că e yoga. Păi du-te la sală, am înțeles. Exercițiul ăsta se poate practica și în libertate de aer. Potolește-te, mă, că te-a afectat în cap, mă. Asta te eliberește de stres. Dar tu pe mine mă stresești, zici că cauți fantome. Vezi? Tu, la tine inima se alterește. Păi să alterește-te când văd că faci ca zombie. Calmește-te, Gheorghe, fă yoga. Să fac yoga, eu. Uite așa, ridici mâinile de ai din ele. Să dau din ele. Una stânga, una dreapta, doi în sus și una în jos. Ce dracu, mă, tu dansești în aer. Gheorghe, te liberește de spiritele rele. Moară familia mea, pe ce eu sunt închis în spirite? Nu știu, Gheorghe, fă yoga. Bă, deja mă stresești. Yoga.